Te descurci? Ai vino, uite aici, vino aici, că aici poți să pui mai mult. Bună dimineața, avem aici, da? La Goria. Rolul acestei acțiuni de astăzi este cu ocazia zilei de 2 iunie, Ziua Națională a Adopției, așa cum a fost ea declarată acum câțiva ani, să tragem un semnal familiilor care doresc să adopte, care sunt căile legale pentru a trece prin procesul adopției și să ofere un cămin unui copil. Pentru fiecare dintre cei 43 de copii pentru care s-a finalizat procesul de adopție în perioada cuprinsă între iunie 2016-iunie 2017, Primăria Capitalei și Fundația pentru Dezvoltarea Serviciilor Sociale plantează astăzi câte un copac, sperând că anul următor, când ne vom vedea din nou în aceeași zonă dedicată copacilor și copiilor adoptați, numărul acestora să se dubleze. Câți copaci vor fi plantați? Astăzi sunt plantați 43 de tei, câte unul pentru fiecare copilaș care și-a găsit în ultimul an un cămin definitiv. Nu este un proces facil, este un proces care durează minim un an și este un proces prin care se iau în considerare foarte multe aspecte, atât în privința familiei care dorește să adopte, cât și cea mai bună potrivire pentru copilul respectiv. Care este simbolul acestei adopții? Viață, fericire. Pe lângă demersurile concrete pe care le fac colegii mei psihologi și asistenți sociali, pe lângă familiile care trec prin centrul nostru, există și asemenea demersuri de conștientizare, de atragere a atenției publice. Astăzi ne-am propus ca pentru fiecare copil adoptat în București în ultimul an să plantăm simbolic, să adoptăm, dacă vreți, un copac. Din păcate, din cei peste 3.000 de copii la nivel național declarați adoptabili, în București doar 43 au fost adoptați în ultimul an. Pune și tu, Isip, Clara. Ce ai mei n-au suportat și eu v-am văzut. Hai, sus! Marian? La copacul 18.